Bun venit la marile întrebări ale vieții. În săptămâna asta ne ocupăm de întrebarea de ce există suferință. Dar înainte să ne ocupăm de întrebarea asta, hai să vedem cum a fost întâlnirea de săptămâna trecută pentru voi. Ați lucrat? Ați analizat așa un pic fiecare în stilul vostru întrebarea pe care am lansat-o la finalul întâlnirii trecute? Dacă ceea ce mi se întâmplă nu este întotdeauna ceva ce merit, atunci cum aleg să răspund la ceea ce mi se întâmplă? Cum a fost pentru tine? Ai răspuns? Ți-ai dat voie să fii tu când ai răspuns? Ai căutat oare răspunsul potrivit? Ai căutat un răspuns la care s-ar aștepta sau care să spună ceva despre tine? Din punctul meu de vedere, primul lucru când ai de oferit un astfel de răspuns care e profund, adică ce-ți vine prima dată într-un mare fel și după aceea să vezi care sunt consecințele, ce ai de schimbat, ce tipare îți scoate în față răspunsul ăsta. În sensul ăsta m-am referit dacă ai lucrat. Acum eu caut să văd dacă apare live-ul pe undeva. Mi pare că nu apare și nu știu cum să-l caut. Pentru că eu acolo văd întrebările voastre. Iată, a apărut și live-ul. Hai să vedem. Să vedem cum îl trimitem mai departe. Aș fi tare încântată să-mi spuneți dacă se aude, dacă se vede, dacă e în regulă. Până atunci, să revenim la întrebarea întrebarea provocare pe care am lansat-o săptămâna trecută. Dacă ceea ce mi se întâmplă nu este întotdeauna ceva ce îmi răspund. S-a întrerupt o perioadă. Hai să vedem. Oare și-a revenit? Cred că da. Bun. Astăzi ne îndreptăm privirea înspre suferință. Evident, din nou am fițuici, pentru că prefer să mă bazez pe fițuici în momentul în care vorbesc despre asta. Sunt în plin exercițiu de disciplinare, fiindcă vorbesc mult, reușesc să mă pierd în detalii și mi-am propus pentru aceste întâlniri să păstrez esența. Dacă sunt întrebări, da, rămânem mai mult, da, povestim, le dezbatem, le căutăm răspunsuri. În primul și în primul rând, înainte să începem să vorbim despre suferință și ce-i cu ea, aș vrea să fac precizarea pe care am făcut-o și săptămâna trecută. Aceste informații pe care vi le ofer nu reprezintă adevăruri absolute, nici concluzii pe care vă invit să le acceptați ca atare. Sunt adevăruri, sunt concluziile mele. Dacă rezonați cu ele, mă bucur. Dacă aveți argumente contra, mă bucur, le putem discuta, nu ca să te conving că am dreptate, ci ca să-ți mai pun niște întrebări. Repet, dacă dorești să pui cutia cu gânduri deoparte și să iei tot ce vine și să testezi, excelent. Da,
du-te pe alt canal. Din nou, vreau să mai precizez un lucru care mie mi se pare extrem de important. Dacă nu ești de acord și ești o persoană care își dorește să exploreze și alte perspective, ce pot înțelege din această perspectivă, chiar dacă nu o consider adevărul meu? Asta e întrebarea pe care te rog să o ai. Nu doar pentru că e vorba de mine, ci pur și simplu orice altceva auzi și nu este neapărat pe placul tău. Și nu caut și nu insist să avem aceeași perspectivă, caut suficientă deschidere, astfel încât cineva să poată asculta o perspectivă cu care nu rezonează, cu care nu este de acord. Acestea fiind zise, hai să mergem să vedem ce facem cu suferința. Și anume, de ce există suferință? După întrebarea asta, în proporție de 99%, vin întrebările. De ce există boală? De ce există pierdere? De ce unii oameni se nasc în condiții foarte grele? De ce există nedreptate? De ce suferă uneori oamenii buni? Și, posibil, cea mai faină întrebare, de ce, dacă Dumnezeu este atât de bun, permite atâta suferință? Nici în seara asta nu caut un răspuns definitiv, nici în seara asta nu vă ofer adevăruri de necontestat. Voi scoate în față cele 10 perspective cu care am început săptămâna trecută. Vom descoperi împreună ce întrebare aduce fiecare perspectivă și înainte să începem efectiv, îți propun să ai în minte întrebarea: ce îmi spune această perspectivă despre suferința umană? În primul și în primul rând, când spunem suferință, ne referim la ce? La suferința fizică, la suferința emoțională, la suferința relațională, la suferința provocată de oameni, la suferința existențială. La ce ne referim? Toate astea sunt derivate ale suferinței. Mai este și suferința pe care o producem noi înșine prin alegerile noastre. Ce ziceți? Cam multe de ce ori, a? Hai să începem cu tradiția ebraică, care în modul cu care ne-am obișnuit deja de săptămâna trecută nu ne dă un răspuns clar. De fapt, niciuna dintre aceste perspective nu cred că are un răspuns clar. Sunt niște perspective, da? Viața nu este întotdeauna previzibilă, ar rezulta din Ecleziastul, dacă l-am citit cu mare atenție. Uneori un om chibzuit pare să aibă mai mult de suferit decât un om nechibzuit. Este interesant și viața, în general viața, nu se supune întotdeauna logicii pe care o avem noi. Așa că e posibil ca maturitatea spirituală să însemne uneori să putem să spunem: nu înțeleg, dar continui să caut. Și întrebarea de meditat din această perspectivă ar fi: pot să trăiesc un mister fără să mă grăbesc să inventez o explicație? Ce zici? Creștinismul este o lume liberă și o lume vulnerabilă. Creștinismul ne invită să privim suferința din mai multe direcții. Una este libertatea. Dacă omul este cu adevărat liber, atunci, ce să vezi?
are bucuria de a suporta consecințele acestei libertăți. Ce zici de următoarea întrebare? De următorul subiect de meditat. Poate că uneori primul răspuns la suferință nu e o explicație, ci pur și simplu compasiune. Ce zici? Merge cu creștinismul. A treia perspectivă este islamul. Dificultatea poate deveni un loc al răbdării, al apropierii de Dumnezeu. Cam asta reiese din ideea islamică. Iar de meditat din această perspectivă, dacă nu pot vedea încă sensul unei perioade dificile, pot avea răbdare cu procesul. Eu zic că e o întrebare foarte bună, nu numai pentru islam. Hai să mergem la a patra perspectivă. Budismul. Suferința există pentru că tot ce este condiționat se schimbă. Nu există familie care să nu fi cunoscut pierderea. Nu există experiență umană care să fie doar pe roze. Sau n-am fi auzit eu de ea. Și nici budismul. Acum, hai să vedem subiectul de meditat din budism. Ce încerc să păstrez neschimbat, deși știu că viața te schimbă? Cum ziceam, nu e doar pentru budiști, asta e pentru noi toți. Budismul tibetan. Suferința poate deveni o practică a compasiunii. O femeie care a trecut printr-o perioadă grea, am dat exemplu o femeie acum pentru că noi suntem în majoritate femei, cele care ne uităm la canalul ăsta și care urmărim subiectele pe care vi le propun. Așadar, o femeie care a trecut printr-o perioadă grea poate deveni mai sensibilă la durerea altei femei. Nu pentru că a fost necesară suferința, ci pentru că experiența ei a deschis o ușă spre empatie. Și atunci întrebarea care reiese de aici, foarte clară din punctul meu de vedere și care merită atenția noastră, m-a făcut suferința mai atentă la nevoile celorlalți? Pe unii da, pe unii ba. Hermetismul. Există o relație între lumea interioară și cea exterioară? Cum influențează lumea mea interioară felul în care trăiesc realitatea exterioară? Ce se întâmplă în interiorul meu atunci când realitatea nu mai corespunde așteptărilor mele? Cât din felul în care trăiesc o situație și cât din povestea pe care o construiesc în jurul ei este adevărul meu? Ar fi și asta o treabă bună de meditat, așa-i? Repet, pentru că pe mine m-a mișcat și m-a scuturat bine de tot partea asta. E unul dintre motivele pentru care am început această serie de mari întrebări ale vieții. Așadar, repet, cât din felul în care trăiesc o situație și cât din povestea pe care o construiesc în jurul ei. Mergem la psihologie, care este a șaptea perspectivă pe care o aduc în fața voastră astăzi. Creierul nostru caută sens, caută predictibilitate, caută control. Uneori suntem captivi într-un trecut pe care nu îl putem schimba. Și o să iau aici exemplu doliu. Nu există formulă prin care să explicăm unei persoane de ce trebuie să piardă pe cineva pe care iubește. Psihologia ne ajută să înțelegem procesele prin care omul învață să trăiască o realitate nouă. Fără uitare. Fără treci peste, fără timpul le vindecă pe toate. Ci
prin integrare. Integrez pierderea în povestea mea. E interesant acest punct și această perspectivă. Și acum de meditat. Am nevoie să înțeleg ce s-a întâmplat sau am nevoie să învăț să trăiesc cu ceea ce s-a întâmplat. Și asta m-a scutuit un pic. Sunt foarte curioasă dacă vreți să-mi scrieți mesaj privat, să-mi spuneți cum sunt pentru voi aceste sublinieri, aceste întrebări. A opta perspectivă, dezvoltarea personală. Poate că suferința devine un punct de transformare. O experiență dificilă poate deveni un punct de cotitură. Cineva care a trăit într-o relație în care nu a știut să pună limite, poate ajunge, după o perioadă dureroasă, să descopere: am dreptul să spun nu. Cineva care a muncit până la epuizare poate descoperi: nu vreau să mai construiesc viața în jurul performanței. Cineva care a pierdut ceva important poate descoperi: nu mai vreau să amân lucrurile importante, cele care contează. Acestea toate înseamnă doar că suferința poate fi transformată. În niciun caz că e necesară, că e obligatorie, că e musai să trecem toți pe acolo. Uneori învățăm să o transformăm. Mai că tot am ajuns aici. Nu înseamnă că trebuie. Din punctul meu de vedere, nu înseamnă că așa mi-a fost scris. Și sincer acum, dacă m-a mușcat un câine, care e primul lucru pe care îl fac? Mă duc să bat câinele sau mă duc la spital și îmi fac tratamentul? Și pe urmă mă mai gândesc dacă bat câinele sau nu văd de treaba mea. Cam asta zice și dezvoltarea personală. Și o întrebare, o treabă de meditat. Ce adevăr am descoperit despre mine într-o perioadă în care viața mea nu a fost așa cum mi-am dorit? Și mergem la punctul 9, la stoicism. Poate că suferim și pentru că cerem vieții să fie altfel decât ea poate fi, zic stoicii, care ne invită să privim foarte concret la realitatea. Există aspecte pe care nu le putem controla. Îmbătrânirea, moartea, trecutul, alegerile celorlalți. Dar avem o anumită libertate în ceea ce privește felul în care răspundem la ceea ce se întâmplă. Și de meditat aici este următoarea întrebare. Unde se termină ceea ce mi s-a întâmplat și unde începe povestea pe care o spun despre ceea ce mi s-a întâmplat? Aici stoicismul ăsta un pic, deși suntem prieteni vechi, dar mă cam scutură pe subiectele astea. Și mulțumesc. Îți curioasă ce face cu tine. A 10-a perspectivă este existențialismul. Dacă suferința face parte din viață, cum aleg să trăiesc? De exemplu, primești vestea că timpul tău este mai limitat decât credeai. Și întrebarea de ce mi se întâmplă poate fi înlocuită cu ce fac cu timpul care mi-a rămas. Hai că și existențialiștii ăștia interesanți, a? Dacă nu pot controla tot ceea ce mi se întâmplă, ce aleg să fac cu viața pe care o am? Ei bine, asta era partea de meditat din existențialism. Acum, ce să zic? Dacă ai mai multe întrebări decât aveai înainte de începutul acestei intervenții, bravo! E perfect. Poți începe să lucrezi la ele
și poți începe să-ți schimbi calitatea vieții. Nu eu. Nu altcineva. Tu. Ok, însoțită, da. Însoțită drumul ăsta, dar tu faci. Și te felicit. Dacă ai întrebări după intervenția asta până aici, felicitări. Mai trecem o dată în revistă ce am vorbit până acum. Bine? Cele 10 perspective. Iudaismul ne amintește că uneori misterul rămâne. Creștinismul ne întreabă unde sau cum poate fi prezent Dumnezeu în mijlocul suferinței. Islamul privește viața prin prisma încercării și a răbdării. Budismul ne arată caracterul schimbător al existenței și rolul atașamentului în suferință. Budismul tibetan ne invită să cultivăm compasiunea, chiar și în fața durerii. Hermetismul ne conduce spre relația dintre interior și exterior. Psihologia ne ajută să înțelegem felul în care mintea trăiește și procesează suferința. Dezvoltarea personală ne întreabă ce putem face mai departe. Stoicismul ne invită să distingem între ceea ce depinde de noi și ceea ce nu depinde de noi. Existențialismul ne întreabă ce sens și ce alegeri sunt posibile într-o viață care nu ne oferă toate răspunsurile. Și totuși, de ce există suferință? Poate că nu există un singur răspuns. Poate că sunt mai multe răspunsuri și depinde de contextul în care se întâmplă suferința și de tipul de suferință pe care le experimentăm. Sincer, dacă ești într-o perioadă în care suferi, indiferent că ești acum în fața mea sau mă suni, facem programare și ne întâlnim, eu nu știu de ce ți se întâmplă ceea ce ți se întâmplă. Dar ce știu sigur este că pot să pășesc alături de tine pe cărarea asta interesantă și provocatoare a transformării suferinței. Una dintre metodele prin care transformăm suferința este și desenul, motiv pentru care nu pierd ocazia să te invit sâmbătă, 22 august. Asta e așa o schiță, un început de desen. Dacă se și vede, aici scrie fărai din ce ai. Asta vom face sâmbătă, timp de 2 ore și jumătate. În curând va fi și un video cu această prezentare. Și momentul publicitar s-a încheiat. Hai să revenim la întrebările cu care vreau să rămâi în urma acestei intervenții de astăzi. Ce aleg să fac cu faptul că suferința face parte din această viață? Fă un desen, dacă nu vrei să scrii. Croșetează în timp ce te gândești la întrebarea asta. Plantează flori. Pășește. Nu știu. O ignor. Orice variantă e excelentă. Și cea de-a doua întrebare cu care îmi doresc să rămâi în urma acestei intervenții și poate împărtășești și cu mine concluziile la care tu ajungi, cum vreau să fiu eu atunci când întâlnesc suferința? A mea sau a altcuiva? Tot așa. Dacă consideri că e o întrebare la care merită să cauți răspunsul, te invit să îl cauți. Dacă e o întrebare care merită să treacă pe lângă tine, excelent, lasă-o să treacă. Și dacă este pentru tine, va reveni ea la un moment dat. Nu grăbi procesul. Acum, dacă vrei să împărtășești ceva cu mine, câtă vreme încă mai suntem în live, aștept mesajul tău cu mare drag. Dacă vrei să mă întrebi ceva, din nou, aștept mesaj aici cu mare drag, mai rămân 2-3 minuțele. Dacă nu, poți să-mi scrii în privat, fie aici pe Messenger, fie pe WhatsApp, că doar ai numărul de telefon în descriere.
Ideal ar fi pentru mine să-mi spui cum este seria asta până acum pentru tine. Dacă ai văzut prima parte, unde am vorbit despre merit, ceea ce mi se întâmplă, cum ți s-a părut partea de astăzi în care am vorbit despre de ce există suferință și ce părere ai despre întrebarea de săptămâna viitoare, este viața dreaptă? Hai să vedem. Dacă nu sunt întrebări, să știți că nu văd comentarii. Dacă cumva ai scris un comentariu și nu-l văd, îmi cer scuze, dar îți răspund după ce închid. Ideea este că cele 10 perspective din punctul meu de vedere ne îmbogățesc perspectivele din care noi putem să privim viața, întâmplările. Aștept cu mare drag să-mi spui cum sunt aceste intervenții pentru tine. Dacă ai întrebări, cu mare drag, sunt aici în măsura în care știu, răspund. Dacă nu, încă o dată, cine își dorește, poate participa sâmbătă de la ora 11 la atelierul Fărai din ce ai. Vom măzgăli și vom da sens măzgălitului, vom colora, vom respira, vom afla câte ceva despre culori și subconștientul nostru. Și bineînțeles, veți avea ocazia să vă interpretați singur desenele, pentru că sunteți singurii în măsură să identificați ce substrat ascund culorile și formele din desenul vostru. Da, pentru că n-au fost întrebări, am mai făcut un moment publicitar. Aștept cu drag mesajele voastre și vă mulțumesc mult că sunteți alături de mine. O seară minunată! Și ne vedem săptămâna viitoare, da? Este viața dreaptă!